Agenția pentru dezvoltare regională București-Ilfov coordonează ca organism intermediar programul operațional regional la nivelul regiunii București-Ilfov. Dragi cetățeni, participarea dumneavoastră la consultările publice organizate de către autoritățile publice locale și Agenția pentru Dezvoltare Regională București-Ilfov sunt binevenite și utile. Utile pentru că pot fi transformate în proiecte viabile, în proiecte finanțabile cu ajutorul programului operațional regional. POR, sau Regio, cum mi se mai spune, continuă să finanțeze dezvoltarea și modernizarea infrastructurii publice în regiunea București-Ilfov, respectiv reabilitarea termică a clădirilor rezidențiale și clădirilor publice, infrastructura rutieră, clădiri de patrimoniu, spații verzi, creșe și grădinițe, școli, licee, tehnologice și universități de stat, mobilitate urbană, iluminat public, comunități marginalizate din zona urbană. Alocarea financiară orientativă pentru Regio în regiunea București-Ilfov este de 433 de milioane de euro. For us to be efficient in 2021, we will need to have ready project pipelines. We will need to have ready investment projects. What is a ready investment project? Well, that is a project that has been clearly defined in terms of its aims, that is measurable and so on. You know the entire logic. But it is also a project if it has a physical component that has ready tender documents or already a done tender. Who knows? That has the environmental impact assessment. That has all the building permits and you name it, all the things that we are struggling with right now, and that in any context and in any country simply take time. O idee inspirată poate deveni un proiect care să fie finanțat prin Regio, dar pentru acest lucru este nevoie și de îndrumare din partea specialiștilor Agenției pentru Dezvoltare Regională București-Ilfov. Agenția, în calitate de organism intermediar pentru programul operațional regional, pune la dispoziția potențialilor beneficiari și publicului larg informații utile în mod transparent prin intermediul site-ului www.adrbi.ro. Am avut un mare noroc cu integrarea în Uniunea Europeană. După Revoluția din 89 era clar că România o să meargă înainte. Din păcate, pașii erau mici. După anul aderării 2007 și cu sprijinul acestor fonduri europene, pașii au fost mai mari. Este clar că fără aceste fonduri am fi fost la nivelul anilor 2000. Comunitățile nu se pot dezvolta fără finanțare. Din păcate, nu putem să ne finanțăm doar din taxe, mai ales că în această perioadă este și un trend de scădere a lor. Pentru a putea umple acest gol, trebuie să accesăm fonduri europene și să ne dezvoltăm cu ajutorul acestora. Proiectele pe care le-am implementat și pe care le vom implementa în continuare au un impact care se vede în primul rând în creșterea calității vieții locuitorilor Ilfov și bineînțeles și a locuitorilor Bucureștiului. În general au un impact asupra întregii regiuni de dezvoltare București-Ilfov. În momentul în care aceste investiții au fost recepționate, calitatea orașului s-a schimbat, elevii sunt interesați de a studia la liceele din orașul nostru, mă refer la acest liceu, Dumitru Dumitrescu, pe care l-am reabilitat, dar inclusiv vizitatorii din București caută o zonă verde și o pot identifica în orașul nostru. E un real sprijin și ajutor. Dacă aș fi făcut din bugetul propriu, probabil aș fi făcut în 10 ani ce am făcut într-un an sau 2 ani de zile. De-aia am și spus că suntem foarte atenți și deschiși pe ceea ce mai putem aplica. Este un real succes. Procentual, dacă ne uităm, peste 70%, 80%, nu de la caz la caz depinde, au fost bani europeni. Normal că ne ajută. Ne ajută într-o dezvoltare mai rapidă a localității, adică un ritm mult mai alert. Altfel, dacă aș fi făcut din fonduri proprii sau credit, le-aș fi făcut oricum, dar în mult mai mult timp. De la proiecte mici la proiecte mari, munca este răsplătită pentru că se pot folosi niște resurse de care noi nu avem cum să dispunem. Deci este păcat să nu le folosim. Să reprezinte un exemplu de bune practici și să se inspire și localitățile care până acum nu au accesat din vari motive și să preia din exemplul localităților care au derulat cu succes. Noi
Pot să vă spun că suntem un trendsetter în Ilfov, pentru că foarte multe localități, colegii de-ai noștri din alte primării vin și ne întreabă cum am procedat, ce este de făcut. Și avem foarte multe proiecte în sectorul 5, sunt foarte multe proiecte în București, în toată regiunea de dezvoltare București-Ilfov, numai împreună le putem rezolva. Sunt soluții integrate pentru problemele care aparțin atât oamenilor din București și Ilfov, cât și întregii țări. Cred că soluțiile care sunt deja implementate în alte țări ale Uniunii Europene pot fi aplicate și în România și cred că lucrurile bune pe care le facem împreună trebuie să se constituie într-un exemplu de bună practică. Autoritatea de management, structura din care provin, gestionează programul operațional regional 2014-2020. Este structura care de asemenea a gestionat și programul din perioada trecută de finanțare 2007-2013. Programul operațional regional este un program extrem de complex, se adresează și finanțează nevoi diverse de finanțare la nivel regional și local. Este un program care se implementează în regiuni, cu ajutorul regiunilor. Agențiile de dezvoltare regională sunt organismele noastre intermediare. Sunt 12 axe prioritare, mai degrabă 11, pentru că cea de-a 12 este legată de asistență tehnică și are, să spunem, mai mult caracter intern. În cadrul programului operațional regional, regiunea București-Ilfov va beneficia de o anumită sumă fixă, vorbind de aproximativ 432 de milioane de euro, distribuită în cadrul acestor axe prioritare din cadrul programului operațional regional, axele 3, 5, 6, 8 și 10. It would be helpful if we could quickly go through a similar modeling process for all players in the country, but for that, of course, the cities, the towns, and the RDAs will need to stand up and claim such funds and come up with arguments why such funding is needed. The other big, beyond the municipality preparation, the preparation of urban integrated investments, the other big element of preparation we see is what we have qualified as lagging regions. The first time ever in the Romanian context of structural funds that we have given an analytical power to the local level and a choice of investments at local level coming out bottom up and not being imposed top down, and that you will be allowed to actually finance these projects. And then we can pray and hope that they are actually going to be fantastic projects. We don't know, but we're willing to take the risk. The second thing that has been achieved so far in these EDP processes is the establishment of a lasting governance process. There is, however, a very strong recommendation from our side, which is to involve citizens as far as possible and as much as possible in the identification of not only the urban mobility plans, but all the investment priorities in the city. And this goes beyond the traditional sort of elections of representatives to the city council, which is, of course, by itself a very democratic process. When it comes to transforming the city space that is shared by all, it is best practice to consult people and to involve them and to make them feel owners of the process. And I cannot see how it can possibly work without doing that. And we've seen a lot of good practice already in Romania. I cannot judge the case of Bucharest because I haven't studied it, but we have received complaints about this consultation not being strong enough. Pe lângă activitățile curente de informare, ADRBI este un promotor al promovării regiunii București-Ilfov și a programului operațional regional la nivel regional, european și internațional. În ultimii ani, în luna octombrie, Comitetul Regiunilor și DigiRegio, Comisia Europeană, organizează în Bruxelles Săptămâna Europeană a Regiunilor și Orașelor, cel mai mare eveniment de profil care reunește reprezentanții autorităților locale, regionale, europene, beneficiari de fonduri europene și numeroși jurnaliști. Cu ocazia celei de-a 15-a ediții, Agenția pentru Dezvoltare Regională București-Ilfov a organizat și participat la o serie de evenimente, prilej cu care a fost promovat Regio, programul operațional regional, la nivel european.
Cu sprijinul reprezentanței permanente a României pe lângă Uniunea Europeană, ADRBI a organizat în data de 11 octombrie 2017 la Bruxelles un seminar Săptămâna Europeană a Regiunilor și Orașelor, privind dezvoltarea regională și investițiile finanțate prin regio în regiunea București-Ilfov. Mai mult, agenția a organizat în data de 17 octombrie în Parlamentul European și un eveniment conex Săptămânii Europene a Regiunilor și Orașelor, în cadrul căruia a fost dezbătut viitorul politicii de coeziune după anul 2020 și rolul pe care îl pot juca autoritățile locale și regionale pentru continuarea politicii de reducere a disparităților economice și sociale. Suntem cu toții preocupați în legătură cu acest viitor al politicii de coeziune, care practic se traduce prin școli, spitale, drumuri. Bucureștiul a făcut foarte mult pe fonduri europene, dar sigur întârzierile istorice sunt mari, de aceea trebuie să ne mobilizăm eforturile, să ne luptăm în primul rând pentru un buget cel puțin egal pentru perioada de după 2020, dar în același timp să ne luptăm să implementăm și să maximizăm impactul fondurilor pe care le avem la dispoziție pentru această perioadă 2014-2020. Deci este datoria noastră comună de a lucra mână în mână, Comisia Europeană, cu autoritățile naționale, cu cele locale și cu colegislatorii, Parlamentul European și Consiliul European, pentru a îmbunătăți viața de zi cu zi a oamenilor. Și cred că se pot face multe lucruri bune și dumneavoastră, cu ajutorul dumneavoastră, cu ajutorul celor care au experiență și care pot participa la nu numai autoritățile centrale, dar și autoritățile locale, organizațiile neguvernamentale și în special mediul de afaceri, care trebuie să fie mult mai prezent și mai implicat în această politică de dezvoltare. Deci trebuie făcut de acum încolo o strategie integrată pe termen lung, care să poată fi respectată de orice guvern care vine la conducere. Este extrem de importantă această planificare și programare exactă a dezvoltării. Regio a fost și continuă să fie un exemplu de bune practici, oferă o metodologie concretă de elaborare și de evaluare și ulterior implementarea proiectelor și reprezintă ceva la care autoritățile locale, principalii noștri beneficiari, se pot raporta în momentul în care își planifică investițiile. De aceea credem că Regio a fost și va continua să fie un motor al dezvoltării. Acum, prioritatea noastră și pentru viitor, să spunem, provocarea, este ca pe lângă Regio să găsim și alte surse de finanțare care să ducă la dezvoltarea regiunii. Politica de coeziune a Uniunii Europene reprezintă o importantă sursă de investiții. Principalele 3 scopuri ale politicii de coeziune sunt de a valorifica globalizarea, de a nu lăsa pe nimeni în urmă și de a sprijini reformele structurale.